Cine este acest copil? Se punea întrebarea în colindul pe care l-am cântat și pot fi date multe răspunsuri și din partea celor ce cred și din partea celor ce nu cred și din partea celor sceptici și din partea celor puternic credincioși. Avem răspunsuri din colinde, avem răspunsuri din rugăciunile altora, avem răspunsuri din tradiții și obiceiuri la această întrebare: cine este acest copil? Dar răspunsul cel mai autorizat este răspunsul Scripturii. Și vă invit să deschidem Scriptura la Evanghelia după Luca și să ne uităm în Scriptură, să ne reamintim ce sărbătorim, pe cine sărbătorim, cine este acest copil și ce legătură are el cu noi, viața lui cu viața mea. Știm foarte bine și afirmăm că astăzi este doar o sărbătoare de amintire. Mântuitorul Iisus Hristos nu s-a născut pe 25 decembrie. Este o dată convențională, aleasă arbitrar aproape. Dar ceea ce facem astăzi nu este să sărbătorim Crăciunul sau o zi, ci să sărbătorim o persoană. Să ne uităm, să ne amintim cine este El și ce a însemnat venirea Lui în lume și ce înseamnă pentru viața noastră astăzi în secolul 21. Iată ce spune Luca, cel care a făcut o muncă de istoric, a cercetat, a verificat, a intervievat, iar apoi a consemnat, inspirat de Duhul Sfânt. În vremea aceea a ieșit o poruncă de la Cezar Augustus să se înscrie toată lumea. Înscrierea aceasta s-a făcut întâia dată pe când era dregător în Siria Quirinius. Toți se duceau să se înscrie, fiecare în cetatea lui. Iosif s-a suit și el din Galileea, din cetatea Nazaret, ca să se ducă în Iudeea, în cetatea lui David, numită Betleem, pentru că era din casa și din seminția lui David. Să se înscrie împreună cu Maria, logodnica lui, care era însărcinată. Pe când erau ei acolo, s-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria și a născut pe fiul ei cel întâi născut. L-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iesle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. În ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turmei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare, dar îngerul le-a zis: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos, Domnul. Iată semnul după care îl veți cunoaște. Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iesle. Și deodată, împreună cu îngerul, s-a unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. După ce au plecat îngerii de la ei ca să se întoarcă în cer, păstorii au zis unii către alții: haidem să mergem până la Betleem și să vedem ce ni s-a spus și ce ne-a făcut cunoscut Domnul. S-au dus în grabă și au găsit pe Maria, pe Iosif și pruncul culcat în iesle. După ce l-au văzut, au istorisit ce li se spusese despre prunc. Toți cei ce i-au auzit s-au mirat de cele ce le spuneau păstorii. Maria păstra toate cuvintele acelea și se gândea la ele în inima ei. Și păstorii s-au întors, slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate cele ce auziseră și văzuseră și care erau întocmai cum li se spusese. Amin. Vă rog să ocupați locul. În urmă cu peste 25 de ani, locuiam într-un apartament în București cu cineva și într-o seară când am venit acasă și am vrut să bag cheia în ușă și să deschid ușa, mi-am dat seama
că o deschisese altcineva înaintea mea. Și nu era colegul meu de apartament, ci fusese un hoț. Mi-am dat seama că a spart ușa și iala, am deschis ușa, am văzut că cineva a fost acolo, am intrat cu teamă și am văzut cum toate sertarele erau răsturnate, hainele din dulap erau răvășite, cineva căutase ceva. Primul lucru a fost să mă duc la cineva de peste drum pe care îl cunoșteam, să-i spun ce s-a întâmplat, și al doilea lucru a fost să sun la poliție. Și când a venit poliția, am văzut pentru prima dată cum se iau amprentele. Și mă uitam cu foarte mare atenție la acești polițiști care au venit, cum dădeau cu un praf, se uitau la toate lucrurile care au fost atinse, dădeau cu un praf și colectau amprente. Și mi s-a părut fascinant. Hoțul n-a fost prins nici până ziua de azi. Dacă asta vă întrebați. Dar eu am rămas cu o experiență pe care, iată, n-am uitat-o nici peste 25 de ani. Și în această dimineață vă propun să o reedităm. Să facem ce au făcut acei polițiști criminaliști. Să facem ce au făcut păstorii într-un fel, și anume să căutăm amprenta regelui din Iesle. Cineva, un străin de lumea noastră, a intrat în lumea noastră. Și dacă vreți, a spart ușa și a lăsat amprente. Dacă te duceai la Iesle și te uitai la el și îi luai mânuța în mână, așa cum facem noi cu un bebeluș, și el îți prindea degetul tău cu degetuțele lui, te uitai la degetuțele lui, la amprentele lui și ziceai, este un om ca noi. Uite-l, este ca noi. Dar mai târziu, când te uiți la felul cum vorbea, spuneai, niciodată n-a vorbit un om ca omul acesta. Parcă nu e ca noi. Și când te uitai la minunile pe care le făcea, că vindeca orbii cu un cuvânt, că ridica ologii și oamenii paralizați cu o vorbă, că învia morții, spuneai, parcă nu e ca noi, parcă e din altă lume. Cine este acesta? De la ascultă până și vânturile și marea. Cine este acesta de îi se supun și demonii și îi se închină? Cine este acesta? Identitatea noastră este dată de amprenta noastră, pe care tocmai o las pe acest pupitru. Dacă cineva vrea să-mi ia amprenta, o găsește aici. Și în această dimineață vă provoc să mergem, să privim la copilul, la regele din Iesle și să vedem care este amprenta pe care el a lăsat-o în lumea noastră, dar și care este amprenta pe care umanitatea a lăsat-o asupra lui. Pentru că există aici o dublă amprentă. Umanitatea și-a pus amprenta asupra divinității lui, iar divinitatea lui și-a pus amprenta asupra umanității noastre. Și haideți să ne uităm întâi la amprenta umanității noastre asupra divinității lui. Când Maria era tulburată de ceea ce i-au spus îngerii, ceea ce i-a spus îngerul, ea întreabă, cum se poate face lucrul acesta? Cum să se nască din mine? Și îngerul îi spune, Duhul Sfânt se va coborî peste tine și puterea celui preanalt te va umbri, de aceea Sfântul care se va naște din tine va fi Fiul celui preanalt. Dumnezeu care este Duh, prin definiție, primește trup, se întrupează, primește amprentă, ca să o poată lăsa în lumea noastră, ca noi să-L putem căuta după amprentă și să-L putem găsi și să știm cine este El cu adevărat.
Însuși Mântuitorul afirmă în discuția cu femeia din Samaria, Dumnezeu este Duh și cine îi se închină lui trebuie să îi se închine în Duh și în adevăr. Și acum Duhul Sfânt, persoana a treia a Sfintei Treimi, o umbrește pe Maria, pentru că a doua persoană din Sfânta Treime, ascultând de Tatăl, prima persoană din Sfânta Treime, să primească un trup. Și autorul epistolei către evrei, când vorbește despre asta, spune, când a venit în lume, el a primit un trup și a zis, iată-mă, vreau să fac voia ta, Dumnezeule. Dumnezeu care este Duh se întrupează, primește un trup ca să poată avea amprentă ca noi. El care era Dumnezeu devine om. Și mintea teologilor din primele secole de creștinism s-a luptat să înțeleagă cum poate fi Iisus, acest copil din Iesle, acest rege din Iesle, cum poate fi Dumnezeu pe deplin și om pe deplin. Isaia, în profeția lui, spune, un copil ni s-a născut. Și aici este umanitatea lui. Un fiu ni s-a dat, dar domnia va fi pe umărul lui și îl vor numi Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor. Și aici este divinitatea lui. În copilul acesta din Iesle, care este numit și al doilea Adam, Mesia, Iisus, fiul lui David, fiul omului, umanitatea își pune amprenta asupra divinității. Dumnezeu devine om. Dumnezeu devine asemenea nouă. Dar rămâne și Dumnezeu. Și aici este deruta pentru mulți dintre noi. Pentru că la Crăciun îl vedem pe Mântuitorul Iisus ca un copilaș. Și putem crede că este doar un copilaș. Dar Evanghelia ne aduce aminte mereu și mereu că El este și rămâne Dumnezeu. Își păstrează divinitatea într-o stare nediminuată și își asumă umanitatea într-o stare neînălțată neapărat. Nu era un supraom, era un om pe deplin și era Dumnezeu pe deplin. O singură persoană cu două naturi experimentează și știe tot ce este divin și experimentează și știe tot ce este uman. Și aici umanitatea noastră și-a pus amprenta asupra divinității lui. Pentru că El, care era Dumnezeu Spirit, devine trup ca noi și experimentează tot ce poți experimenta în trup. El, care era Dumnezeu veșnic, Părintele veșniciei, experimentează finitudine. Și vine într-o iesle, într-un trupușor de copil, 50 de centimetri, 2 kg 800, nu știu, zic și eu, 3 kg poate. Știți cum se spune la bebeluși, așa, toate datele acestea? Ochi, căprui poate, nu știu. Nu e ca în filme. Dar Dumnezeul cel veșnic, Dumnezeul cel veșnic, care a creat universul, care exista înainte de întemeierea lumii, cum spune însuși Mântuitorul, experimentează finitudine în trupușorul unui copil, apoi al unui preadolescent, al unui adolescent. La 12 ani îl găsim în templu și apoi a unui adult. De ce? Ca să poată experimenta ce este cel mai uman, și anume moartea. Nașterea și moartea. El, fără de început, are un început uman. Și umanitatea își pune amprenta asupra lui. Și el moare. Când Ioan îl vede în Apocalipsa, spune că a văzut un miel care părea înjunghiat. Și apoi spune că mielul era înjunghiat. Și cei care cântau în ceruri
Îi dădeau slavă că a fost înjunghiat și a răscumpărat pentru Dumnezeu oameni din toate națiunile pământului. Asta înseamnă că amprenta umanității pusă asupra lui a rămas pentru eternitate. Dumnezeu, veșnic, experimentează finitudinea și moartea, începutul și sfârșitul uman, în timp ce El rămâne Dumnezeu fără de sfârșit, fără de început și fără de sfârșit. Cum vine asta? Bâșbâim, încercând să înțelegem. Și la o sărbătoare ca aceasta ne rugăm ca Duhul Sfânt să ne ilumineze prin Scriptură, să înțelegem această realitate a dumnezeirii amprentată de umanitate. El, Dumnezeu, nu doar că Cel care era Duh devine trup și Cel care era veșnic devine finit, dar El care era Dumnezeu Sfânt. Și în Vechiul Testament, sfințenia lui Dumnezeu este afirmată atât de clar. Și am citit cu biserica de curând cartea Leviticul, unde se repetă de 10 de ori: Dumnezeu este Sfânt. Fiți sfinți și voi, căci eu sunt Sfânt. Dumnezeu care este Sfânt pășește în lumea noastră și noi ne punem amprenta asupra Lui prin păcatul nostru. Când Ioan îl vede, botezătorul spune: iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. El s-a făcut păcat pentru noi, spune Pavel. El, Dumnezeu Sfânt, devenind om, își asumă păcatul nostru și primește pedeapsa pentru păcatul meu și moare pentru păcatul meu și îi spășește înaintea unui Dumnezeu Sfânt păcatul meu, al păcătosului. Și astfel, umanitatea își pune amprenta asupra Lui, aruncând toate păcatele asupra Lui, pe cruce. El, Dumnezeul Atotputernic, care i s-a arătat lui Avram și i-a spus: eu sunt Dumnezeul cel Atotputernic, care s-a levat în Scriptură și și-a arătat puterea în nenumărate rânduri, devine slab, devine un om vulnerabil, pe care îl poate alerga și vâna Irod, pe care îl încolțesc de multe ori adversarii lui religioși, pe care în final îl prinde Pilat și îl dă spre răstignire. Iar el nu face nimic. Nu că n-ar fi putut face, pentru că spune: aș putea să chem 12 legiuni de îngeri și Tatăl mi le-ar da. Nimeni nu mi-a viața cu sila, eu o dau de bunăvoie. El, Dumnezeul Atotputernic, devine slab, își asumă slăbiciunea noastră. Și este amprenta pe care noi oamenii o punem, am pus-o asupra Lui. Cât a fost un copil, un rege născut în iesle, în lumea noastră. Autorul Pavel, autorul epistolei către Filipeni, prinde această realitate în imnul cristologic pe care îl scrie în capitolul 2. Și el spune așa: să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. Și ar trebui ca de Crăciun să avem gândul acesta, să fim marcați, amprentați de gândul acesta. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, sau măcar că era de forma lui Dumnezeu, era Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. Nu s-a ținut de această formă, ci s-a dezbrăcat de sine însuși. Și a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. Observați, măcar că era Dumnezeu, s-a dezbrăcat de sine însuși. Și a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om. Te uitai în iesle și spuneai: e ca noi. Te uitai la tâmplarul din Nazaret și spuneai: e cel mai bun tâmplar, e de al nostru. Dar te uitai apoi la învățătura lui și spuneai: e de pe un alt tărâm. Acestea nu sunt cuvintele unui om, sunt cuvintele lui Dumnezeu.
te uitai la sfințenia Lui și spuneai, acesta este Sfântul lui Dumnezeu. Așa spun demonii. Sfântul lui Dumnezeu, ai venit să ne chinui înainte de vreme? Te uitai la Cel care avea puterea asupra morții și înțelegeai că El este în viața, învierea și viața. La înfățișare a fost găsit ca un om. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De ce? Ca să-și asume umanitatea noastră. De ce? A lăsat ca umanitatea să-și pună amprenta asupra Lui, pentru ca divinitatea Lui apoi să-și poată pune amprenta asupra noastră. Deși El o spune în mod repetat, eu și Tatăl una suntem. Deși n-a fost mai puțin Dumnezeu în perioada întrupării decât era înainte de întrupare și după înălțarea la cer. Deși era egal cu Dumnezeu, deși a avut plenar atributele divine, dar nu le-a folosit în mod plenar pentru că era în ascultare de Tatăl, cât timp a acceptat amprenta noastră asupra Lui. Deși părea că este doar un om, El exista în chip de Dumnezeu. El era Dumnezeu. Este cu atât mai sublim faptul că ne-a lăsat să ne punem amprenta pe El, că a acceptat să fie pălmuit, că a acceptat să fie scuipat, că a acceptat atunci când era bebeluș să fie înfășat în scutece, cum spune Evanghelia pe care am citit-o. Este extraordinar că Dumnezeu, în persoana Fiului Său, Iisus Hristos, ne lasă să ne punem amprenta asupra Lui. Și El, Dumnezeu, devine om. Dar lucrul mai extraordinar pentru noi este că El și-a pus amprenta asupra noastră. Divinitatea Lui și-a pus amprenta asupra existenței noastre, umane. Și întrebarea astăzi este, pe de-o parte, înțelegem cine este acest copil și care este amprenta noastră asupra lui? Înțelegem care este amprenta lui lăsată în istoria umanității, dar mai ales întrebarea de reflexie și de meditație astăzi este, care este amprenta lui în viața mea? Toată istoria aceasta a întrupării Dumnezeului veșnic, care este Duh, care este Sfânt, care este atotputernic, are de-a face cu un plan mai mare, un plan de răscumpărare. Venirea Lui în lume și-a pus amprenta asupra existenței noastre, o amprentă existențială. În ce sens? Că omul care este trup, carne păcătoasă, se poate înduhovnici. Adică exact sensul invers. El s-a întrupat, el care era Duh, iar eu mă înduhovnicesc, eu care sunt trup. Eu pot din nou să fiu o persoană spirituală pentru că eram mort din punct de vedere al Duhului prin păcat și venirea Lui în lume mă ajută să mă înduhovnicesc, să mă trezesc la o viață spirituală ca să pot avea relație cu Dumnezeu Creatorul. Este o amprentă existențială asupra umanității. În teologia ortodoxă, acest adevăr e numit chiar îndumnezeirea omului. Este o expresie consacrată și dezbătută larg de Părintele Stăniloae, de exemplu. Dar ea se referă exact la acest adevăr, că El a devenit om ca noi să putem deveni copiii lui Dumnezeu, că El și-a asumat umanitatea noastră ca noi să putem avea divinitate din divinitatea Lui. Nu că noi am fi vreodată de aceeași categorie cu El, niciodată, pentru că El este creator, noi suntem creatură, dar până la El, noi eram morți în greșelile și în păcatele noastre, cum spune Pavel. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cu care ne-a iubit, măcar că eram morți, ne-a adus la viață împreună cu Hristos. Și aceasta este înduhovnicirea.
nu mai ești doar un trup păcătos cu care trebuie să lupți în fiecare zi, cu ispitele, cu păcatul din tine, din alții, din lume, ci poți fi un duh viu care să exploreze toată frumusețea Dumnezeirii, care să lasă să se întipărească asupra lui toată frumusețea Dumnezeirii. Această amprentă existențială care ține de răscumpărarea noastră trece dincolo de înduhovnicirea noastră, dincolo de lumea aceasta. Și eu, omul muritor, pentru că El cel veșnic a devenit muritor, eu primesc viața veșnică, mă înveșnicesc. El s-a lăsat să fie prins în finitudinea noastră, ca noi să putem fi prinși în veșnicia Lui. Și dacă îmi dați voie, folosesc acest termen, că prin El, omul muritor, eu cel muritor, mă înveșnicesc. Nu doar mă înduhovnicesc, ci mă înveșnicesc, eu primesc viață veșnică. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Lui Fiu. De ce? Pentru ca veșnicia Lui să-și pună amprenta asupra stării mele muritoare. Ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Dacă El care a fost sfânt a devenit păcat, cum spune Pavel, pentru noi, amprenta Lui asupra noastră este că noi, cei păcătoși, suntem sfințiți acum. Noi ne-am pus amprenta păcatului și a morții asupra Lui, El și-a pus amprenta vieții veșnice și a sfințeniei asupra noastră. Astfel că toți cei care cred în El, că e mai mult decât un copil într-o iesle, că e mai mult decât un bun învățător sau unul care performează miracole, toți cei care cred că El este cine a pretins că este, Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, trimis în lumea noastră ca să ne mântuiască de păcatele noastre, sunt sfințiți, sunt puși deoparte pentru Dumnezeu. Suntem socotiți sfinți de Dumnezeu datorită a ceea ce a făcut El și apoi suntem într-un proces de sfințire toată viața noastră. A fi creștini, adică urmașii lui Hristos, înseamnă să fi fost aduși la viață în Duhul nostru, să fi primit viața veșnică prin credința în numele Lui și să trăim o viață de sfințire într-un proces de sfințire, adică să ne pocăim de păcatele noastre întreaga noastră viață. Nu devenim oameni perfecți. Nu sunt un om perfect. În fiecare zi trebuie să mă pocăiesc. Dar am șansa asta pentru că El a luat păcatele mele asupra Lui. Pentru că El cel Sfânt s-a făcut păcat pentru mine. Ca eu să fiu neprihănirea lui Dumnezeu în El. Și a pus amprenta asupra umanității, dându-ne șansa din trupuri moarte sortite pe ei să devenim duhuri pline de viață pentru Dumnezeu, să avem viața veșnică noi cei muritori, să putem fi sfinți și sfințiți noi cei păcătoși și noi cei slabi, atât de vulnerabili în tot universul acesta, să ne întărim în credință și în Dumnezeul nostru. Cum spune Pavel, pot totul în Hristos care mă întărește. Dacă sărbătorim astăzi amprenta noastră asupra Lui, întrebarea e, putem să sărbătorim și amprenta Lui asupra noastră? Pentru că este indubitabil, este un fapt istoric și teologic clar și indiscutabil și indubitabil că El a devenit om, că noi ne-am pus amprenta asupra Lui. Întrebarea este, El și-a pus amprenta asupra mea? Și aceste realități despre care vorbim ne-au schimbat viața? Sărbătorim nașterea Lui a 10-a oară, a 20-a oară, a 50-a oară, a 80-a oară pentru cei care au 80 de ani. Ne schimbă cu ceva ceea ce sărbătorim?
sau persoana pe care o sărbătorim. El și-a pus amprenta nu doar într-un mod existențial asupra existenței noastre, spirituale, ci și-a pus amprenta și asupra istoriei umanității, asupra istoriei Israelului. Pentru că Israelul aștepta să vină fiul lui David. Și în pasajele acestea pe care le citim în Evanghelii, vedem această așteptare mesianică. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor care este Mesia, Domnul. A schimbat istoria Israelului. A pus punct unei misiuni a lor, pentru că Mesia a venit. Urmăresc în zilele acestea niște canale de YouTube ale unor rabini din Israel. Și e foarte interesant, după ceea ce s-a întâmplat în Siria în ultimele săptămâni, să vezi fervoarea rabinilor evrei care nu cred că Iisus e Mesia. Și ei anunță pe multe canale că Mesia e aproape să vină. E foarte interesant să-i vezi cum argumentează din Scripturi pe baza a ceea ce se întâmplă și în Siria și în alte zone din Orientul apropiat și Orientul Mijlociu, că Mesia vine. Și deja unii fac calcule 2026, 27, alții zic nu, 2030, vine Mesia. Israelul să se pregătească pentru venirea lui Mesia. Pentru ei, Iisus, născut în Ieslea din Betleem, regele din Iesle, n-a schimbat istoria. Sau ei nu acceptă că le-a schimbat istoria. Ei încă l-așteaptă. Dar realitatea este că în El, în Iisus, s-au împlinit profețiile, toate profețiile Vechiului Testament despre Mesia. Dacă spui că mâine s-ar putea să plouă, sunt șanse 50% să plouă, 50% să nu plouă. Dacă spui între ce ore va ploua și ce cantități de ploaie vor cădea, probabilitățile scad cu cât mai multe detalii dai ca să se întâmple ceea ce ai spus. Și asta este legea probabilităților. Ei bine, detaliile care au fost menționate despre Mesia și care s-au împlinit în Hristos sunt atât de multe și atât de punctuale, încât probabilitatea era foarte mică să se întâmple, dacă nu era adevărat. Dacă El nu era cine a pretins că este. De aceea, El a schimbat cursul istoriei. Noi suntem astăzi în anul 2024 și numărăm anii înainte de Hristos și după Hristos. Pentru că El și-a pus amprenta asupra istoriei noastre. Și-a pus amprenta asupra culturii. Dacă nu mă înșel, Iaroslav Pendican, în cartea lui Iisus de-a lungul secolelor, arată ce ar fi fost cultura occidentală fără persoana lui Iisus Hristos, fără Evanghelii. În artă, în muzică, în sculptură, în pictură, în orice, în literatură. Ce ar fi fost fără Iisus? El și-a pus amprenta asupra istoriei noastre, asupra istoriei Israelului, asupra istoriei umanității, dar cel mai important este că vrea să-și pună amprenta asupra vieții tale personale. Și ne uităm la persoanele implicate în istoria aceasta adevărată a întrupării Domnului Iisus Hristos. Ne uităm la Iosif, un tâmplar serios din Nazaret, un om neprihănit, care voia să fie plăcut lui Dumnezeu. S-a logodit și el cu o fată curată, cu o fecioară și avea un vis pentru viața lui. Să-și întemeieze o familie, să aibă o casă, să fie un tâmplar onest din Nazaret. Până într-o zi, când primește o veste trăsnet, că logodnica lui este însărcinată și nu cu el. Și viața este distrusă. Și este amprenta aceasta puternică a lui, a celui din Iesle, asupra vieții lui Iosif. Și Iosif este într-o mare dilemă. Ce să fac? Și Evangheliile arată lupta lui. Și că a găsit o soluție, să o lase discret pe ascuns ca să nu o expună public pe Maria.
Viața lui Iosif a fost marcată de întruparea Mântuitorului în lume. Știm că a venit un înger, i s-a arătat în vis și a spus, l-a încurajat, ia-o la tine pe Maria. Nu abandona, că ce s-a născut în ea este de la Duhul Sfânt. Ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus, pentru că El va mântui pe poporul său de păcatele sale. Și viața lui Iosif este schimbată. Dacă l-ai fi întrebat după 10-20 de ani, care este evenimentul care ți-a schimbat viața? Cu siguranță ar fi spus, nașterea lui Iisus. Venirea acestui Iisus în lume mi-a schimbat radical viața. Gândiți-vă la Maria. La Maria, o fată credincioasă, cu frică de Dumnezeu, fecioară care își dorea și ea o familie. Era fericită că a fost cerută în căsătorie de Iosif, pe care probabil că l-admira ca om serios și orice fată vrea să căsătorească cu un băiat serios. Atenție băieți, cât de serioși sunteți. Și viața ei era extraordinară și avea o perspectivă extraordinară până într-o zi, când vine un înger ca un hoț în casa ei și își pune amprenta asupra ei și spune, Maria, vei rămâne însărcinat, vei naște un fiu și vei pune numele Iisus. Doamne, nu se poate. Eu am alt plan pentru viața mea. Toate neamurile te vor numi fericită de acum încolo. De ce? Pentru că Sfântul care se va naște din tine va fi Fiul lui Dumnezeu. Este Fiul lui Dumnezeu. Și viața Mariei s-a schimbat radical de când regele din Iezle, Fiul lui Dumnezeu, și-a pus amprenta asupra vieții ei. Ne uităm la negustorii de aici, hangii din text. A născut pe fiul ei cel întâi născut, l-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iezle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Gândiți-vă la ce aveau să povestească acești hangii, acești negustori, acești businessmen ai vremii de atunci. Poate unii au avut regrete, poate unii au rămas în indiferența lor, dar noi citim astăzi despre ei prin prisma acestei amprente pe care n-au vrut ca Mesia să o lase în hanul lor. Dacă se născea în hanul lor, amprentele lui rămâneau pe acolo peste tot. Și viața lor era marcată. Așa au rămas obscuri, ca unii care n-au găsit loc pentru Fiul lui Dumnezeu. Și într-un fel negativ, viața lor este marcată de venirea Fiului lui Dumnezeu. Gândiți-vă la păstori, la acești oameni simpli care își făceau și ei treaba și își păzeau puținele oi pe care le aveau ca să nu le mănânce lupii, ca să nu le fure alții. Și dintr-o dată, cineva vine în noapte, o lumină, un înger, apoi un cor de îngeri și le marchează viața pentru totdeauna. Astăzi vi s-a născut un mântuitor, iar ei lasă și turmele, lasă tot și spun, hai să mergem la Betlehem, hai să vedem dacă e așa. Și se duc și îl găsesc acolo în iezle, pe prunc, pe Maria, pe Iosif. Și viața lor este amprentată, este marcată de această întâlnire, pentru că spune Scriptura că au istorisit tot ce li se spusese despre prunc. Toți se mirau de ce spuneau păstorii și apoi păstorii s-au întors slăvind și lăudind pe Dumnezeu pentru toate cele ce auziseră și văzuseră și care erau întocmai. Și asta scrie Luca. După 10 de ani, i-a căutat, i-a intervievat și păstorii încă și aminteau, pentru că amprenta din noaptea aceea, amprenta regelui din Iezle a rămas de neșters. Și păstorii povesteau, da, știm, da, s-a întâmplat, nu vom uita niciodată noaptea aceea. Ne-a schimbat radical viața. Gândiți-vă la îngeri. N-au avut nicio misiune asemenea acesteia. Nu știu dacă îngerii au amprente, dar știu că misiunea pe care au primit-o a fost una cu totul specială. Și sigur, le-a rămas în memoria lor. Și poate au povestit altora, am fost pe pământ, am vestit acolo, am văzut, ceea ce este incredibil,
că Dumnezeul nostru care este pe tron, Dumnezeul nostru veșnic, sfânt, s-a născut într-un grajd. Miros urât, murdar. S-a făcut om, ca oamenii ăia de acolo de jos. Petru spune că îngerii privesc la mântuirea aceasta și încerc să înțeleagă ce l-a determinat pe Dumnezeu să devină om. Și nu există alte explicații decât dragostea pentru tine și pentru mine, ca tu să devii copilul lui Dumnezeu. Amprenta noastră asupra lui a fost atât de puternică, până la moarte și încă moarte de cruce, pentru ca amprenta lui să fie atât de puternică, până la viață și încă viață veșnică. În ce fel acest rege din Iesle și-a lăsat până acum amprenta asupra ta și asupra mea? În ce fel gândirea noastră, ideile noastre despre Crăciun, despre lume, despre viață, sunt influențate de cine este El cu adevărat? În ce mod deciziile noastre sunt luate ca urmare a acestei amprente pe care El și-a pus-o pe inima noastră? Planurile pentru acum au de-a face cu El, pentru că planul Lui a avut de-a face cu noi. Semnele cuielor care au rămas în mâini și semnul din coastă erau vizibile după înviere. După ce a înviat a treia zi, a arătat scepticilor semnele din mâini și semnul din coastă. Era amprenta noastră pusă asupra Lui, dureroasă, tragică, sângeroasă. Dacă vreau să-mi pornesc laptopul sau telefonul, am varianta să-mi pun amprenta și mă recunoaște după amprentă. Este o tehnologie interesantă a vremurilor noastre și ne folosim de ea și ne place. Vreau să vă spun că va veni o zi în care toți vom vrea să intrăm. Nu în laptopul nostru, nu în telefonul nostru, nu în lumea noastră, ci în lumea Lui, în împărăția Lui. Și toți vom sta la ușă și vom bate: Doamne, Doamne, deschide-ne. Și atunci nu te va întreba cum te cheamă, nici ce meserie ai avut, nici câți ani ai trăit. Nici cât de educat ai fost, nici cât de bogat ai fost. Atunci îți va cere un singur lucru: amprenta. Dar nu amprenta ta, amprenta Lui asupra ta. Și pe baza acelei amprente vei intra sau nu vei intra în lumea Lui, în împărăția Lui. El a venit în lumea noastră și a intrat și a primit amprenta noastră din plin. Păcatul nostru, rușinea noastră, slăbiciunea noastră, moartea noastră, batjocura noastră. Și a primit-o din plin. Că atunci când noi vom sta în fața unui Dumnezeu sfânt și veșnic, El să ne poată primi pe baza amprentei pe care El a lăsat-o în viața noastră. Scriptura spune că Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui și oricine rostește în numele Domnului să se depărteze de nelegiuire. Scriptura spune că în ziua aceea unii vor zice: Doamne, Doamne, deschide-ne. Și vor auzi cuvintele: plecați de la mine că nu vă cunosc. Voi toți cei care ați lucrat nelegiuirea. Iar unora le va spune: veniți binecuvântații Tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită. Ce va face diferența? Amprenta Lui în viața ta. Ce înseamnă asta? A venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, celor ce cred ceea ce s-a întâmplat, celor ce cred că El a venit pentru mântuirea noastră, celor ce cred că El a murit
pentru iertarea noastră, celor ce cred că El a înviat a treia zi și s-a înălțat la Tatăl, celor ce cred că prin pocăință se poate căpăta iertarea de păcate, celor ce cred le-a dat dreptul să devină copii ai lui Dumnezeu, născuți nu din voia firilor, nu din voia vreunui om, ci născuți din Dumnezeu. Amprenta Lui în lumea noastră este clară. Amprenta noastră asupra Lui este clară. Ceea ce rămâne ca subiect de meditație este amprenta Lui în viața ta. Cât de mult viața pe care o trăiești este influențată de gândirea Lui, de învățătura Lui, de persoana Lui. Dacă ești schimbat sau nu de cine este Iisus Hristos, pe care îl sărbătorim astăzi. Și întrebarea de meditație și mai profundă, dacă în ziua când va trebui să stai în fața lui Dumnezeu, te va recunoaște sau nu? Dacă într-adevăr Iisus Hristos și-a lăsat amprenta asupra ta, prin credință și prin pocăință, și dacă tu ești sau nu copilul lui Dumnezeu, aceasta este întrebarea de meditație. Căutați amprentele și ale Lui în lumea noastră și ale Lui în viața noastră. Și atunci am meritat să sărbătorim Crăciunul și în anul acesta.